Și ce să cânti tu, Ștefan? Poate că... poate cântecul lui Penișoară cuvântului roată. Ca să audă și esenin din cultura rusă, cum se făcea cultura în Moldova. Nepoții lui Esenin au cam râvnit la ea. Ce esenin să spun eu și să vă placă dumneavoastră? Focul vână, da? Îmi pare rău că n-am spus mai multe poezii și a rămas numai asta, dar hai să spunem pe asta. Așa cum făceam și în cenaclul vechi, încep prin a spune ce frumos sună în rusește. Zametal se apajar galuboi, pazabălis rodim edali, v pervi razia zapel praliubovi, v pervi razia trecaiu scandalit. Focul vânăt, zice Lesne, care a tradus pe Esenin, e gonit de vânt, zările uitat să mă mai doară, de iubire întâia oară când la scandal renunț întâia oară. Am fost crâng, părăginit pe loc, la femei și văd că doamnă vală, nu-mi mai plăcea să beau, să joc, să-mi pierd viața fără socoteală. Mi-e de ajuns să te privesc tăcut, să-ți văd ochii plini de tot în altul, ca uitând întregul tău trecut, tu să nu mai poți pleca la altul. Tu mergi gingaș, zâmbe diafan, dacă ai ști cu inima-i pustie cât poate iubi un huligan și cât poate de supus să fie, cârciumile le-aș uita pe veci, n-aș mai ști nici versul ce înseamnă de a-și atinge aceste brațe reci și al tău păr ca floarea cea de toamnă. Veșnic te-aș urma de acest pământ, depărtarea mi-ar părea ușoară, de iubire întâia oră când, la scandal renunț întâia oră.